Bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Clash Royale. Astăzi am pregătit ceva mai special, avem primul nostru Legendary King's Chest și pot spune că îi mulțumesc foarte mult lui Vlad pentru acest chest opening. Avem Legendary King's Chest, Magical Giant, un clan chest mai slăbus, dar totuși ar fi interesat să luăm o legendară din el. Și mai avem aici acest Legendary Chest pe care din păcate nu-l putem lua. Bun, în primul rând vreau să mulțumesc lui Vlad pentru acest chest opening. Aveți în descriere linkul de la canalul său dacă vreți să intrați și voi acolo să vedeți ce face. Dacă vă place, dați și voi acolo un like, un alta, un subscribe, chiar l-ar ajuta pe băiat să facă și el 200 de abonați, ar fi super blană. Și astăzi avem primul nostru Legendary King's Chest. Până o să-l facem pe contul nostru, pentru că știți și voi că avem un Legendary King's Chest de Arena 11 pe contul nostru, dar la cât de des joc Clash în ultimul timp, pentru că nu prea am timp, vedem noi ce o să se întâmple, cam în cât timp o să-l facem, sper eu cât de repede. Bun, hai să începem cu acest micus chest. Oh, Hog Rider, stai un pic să-l dăm mai în ce joculețul. Avem Hog Rider-ul. După aia Gold, Trimaschi și Barbarians. Păi uite că la om îi pică minioni, îi pică Hog, mie nu-mi pică mai nimic, ce pot să zic. Bun, acum... Deci avem clan chest-ul, care din punctul meu de vedere este mult mai slab decât un crown chest, pentru că e 5 din 10 de fapt. Nu e cred. A, uite că puteam să vedem. Hai să vedem. Gold, Ice Spirit, bun, Mortarel, Minion Horde, Barbarian Hut și Golem. Băi, pot să spun că e destul de interesant pentru Arena 8. Totuși are foarte puține cărți, ce am văzut. Am uitat să ne uităm peste legendare. Hai să vedem ce legendare are. Deci are Ice Wizard-ul, Prințesa, Inferno Dragon-ul și mai are aici Spark. În rest, băi, sincer zic, ar fi interesant un log pentru arena lui. Pentru că știu că în Arena 8 multă lume folosește Skarmin. Acum nu știu dacă mai schimba, dar înainte chiar se folosea foarte mult. Deci ar merge un log, un Electro Wizard sau un Nightwitch. Hai să vedem totuși ce noroc o să aibă. Crown Chest-ul. Deci Gold, Gems... Zopis, ok, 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 era, mă rog, era domnul Zep, dar am zis Zopis, nu știu de ce. Hai să luăm Giant-ul, pentru că avem șansa mai mică de legendară. Hog Rider, bă, uite ce le pică la Hog Rider și Barbarians plus Fireball. Merge. Bun, hai să vedem cum le împarte în Magical. Deci avem Gold, Zep, Knight, Minions, Archers și n-avem legendară. Din păcate, pentru că... Bă, totuși, avem astăzi o grămadă de golemi. Poate se duc la level 3. Eu am mai făcut încă 3000 gold și... Hai să dăm acest Legendary King's Chest. Primul meu Legendary King's Chest, chiar scris ce o să pice. Fiind de rândul asta mai mică. Bă, Bowler, pentru că e o carte nouă. Minionii, zic că sunt mai folosiți. După. Băi, sincer să fiu, Goblin Barrel mi se pare o carte mult mai bună decât Poison în momentul de față. Aici aș zice P.E.K.K.A. pentru că e un tank și super ok. După avem clar Inferno Tower. Opa, Guards, bă, Guards sau Skarmi? Băi, Guards în arena lui nu prea folosește, deci o să luăm Skarmi. Și haide să vedem legendarele din acest episod. Sunt Lumberjack-ul și Miner. Pentru cei care nu știți, într-un chest opening ca și la Lumberjack-ul și Miner. Asta a fost cel mai interesant și îs foarte curios ce să aleg. Băi, sincer să fiu, Minerul nu mi se pare foarte folositor în arena asta, mai mult Lumberjack-ul, deoarece știu că acele decuri în care pui Lumberjack-ul jos și balonul sunt super bune, mai ales dacă mai ai niște săgeți. Deci o să iau Lumberjack-ul. Să spuneți voi în secțiunea de comentarii ce ați fi ales. Deci cam asta i-a căzut la băiat și totuși, aoleo, free chest. Sură, să i-am luat ceva... Băi, din deck-urile pe care... Uite, mai bine luam Poison-ul pentru deck-ul ăsta, dar oricum nu e un deck... Din punctul meu de vedere e un deck super nasol. Deci, mă rog, pentru Arena 8 mă refer. Cred că e destul de bun, mi se pare și destul de scump, pentru că e 4 elixir. Hai să vedem ultimele meciuri. Da, defeat, defeat, victory și mai mult a jucat, uite, defeat. Deci văd că băiatul încearcă deck-uri și cu deck-ul ăsta au făcut defeat, defeat, defeat și un victory. Deci practic nu se prea merită. Din punctul meu de vedere e mai bine că am luat altă carte. Totuși din ce văd aici ar putea face un deck destul de interesant. I-am făcut rost de două cărți, nu are Bowler-ul care în arena 8 destul de decent.
și are acest Lamborghini. Lamborghini care dă super mult damage, super rapid. Și un sfat pentru dacă se uită la acest episod, să se uită, folosește Prințesa și Ice Wizard, că super buni. Mă rog, că văd că ai Sparky. Sparky dă damage destul de mare, dar nu este atât de rentabil, pentru că un 3 minioni sau un Ice Wizard și s-au dus. Bun, hai să deschidem și acest free chest și primim Knight, e ok. Și avem aici nouă Barbarian Hut. Merge, pot să zic că merge. Bun, fraților, cred că atât ar fi cu episodul. Un episod ceva mai scurtuleț, e de vreo 5 minute și ceva. Oricum, vreau să zic că îmi pare rău că n-am mai postat, însă nu prea am avut timp. Dar de mâine revenim cu episoade zilnice. Cam ar fi și cu acest chest opening, sper că v-a plăcut. Dacă da, nu uitați să apăsați butonul like și nu uitați că este printre ultimele astea, așa ca să subliniez. De mâine o să reîncep să postez, sper în fiecare zi, o să încerc să fac asta cât de mult. Și da, cam atât ar fi și acest episod, până în viitoare, aveți voi, eu am fost Bushman, nu uitați să apăsați butonul de like, la revedere!